Deci motocultor Pro Garden, 18 cai. I-am făcut și eu aici o greutate în față. Aici în spate, iarăși, i-am făcut chiar pe motocultor. Nu i-am pus pe proțap. Aici am făcut o modificare iar. Să pot stau cu picioarele de 1 metru. Și cel mai mult am pus 14 sași pe el. Pe remorca asta, de 400. Deci cam așa arată. Urce de la acum cu greutățile astea. Greutățile astea și tipici. Tipici, 20 cm înălțime, 33 lungime. Au în jur de 15 kg băgat. Deci urcă aproape orice de-al. Deci cam asta e. I-am schimbat, bineînțeles, vosile, i-am pus de Dacia. Cale nu țineau, nici cauciucul nu țineau cum trebuie. Dar acum aproape că s-au întins de tot foile arc. Deci mai mult de atâta mai mergea un sac 2. Cam asta e. Cam așa arată. Pro Gardenul meu, 18 cai. I-am făcut o cabină, semnalizări și cam asta e.